Salut băi, Adrian aici. Azi explorăm specimene de pe ome. Hai, flexează, de cu mușchii, arată mușchii, arată la fetițe mușchii. Arată mușchii băloșe. O tumoare ghiozdanări cu Hello Kitty în pula mea. Ăla se proface că e drogat. PC. Ce de ea e perversă? Ce cânti, mă? Muzică. Ce cânti? Muzică. Muzică? Da. Bravo. Ia mai cânt. Nu mai. Nu mai? Păi, de ce? Că nu vrei. Hai, tap, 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 tap. Ce-ai, mă, de te strâmbi? Ia întoarce puțin telefonul. Cine? Tu. Ne. Na, l-am întors. Ne, ce nebun ești. Na, Faci live de ăla, nu? nu fac live. Hai. Ce? Un șmecher și o doamnă fină, iubire cu adrenalină. Ce fac, frate? Ce, dracu? Acasă tu? Ce dracu, și-o pe acasă, supărat. Păi? Mi-a murit pisica. Ma... Să nu-ți moară și cealaltă pisică. Care? Aia din spate. De la geam. Nu, mă. Ce pisică, mă, de la Gibiș prost? Uite-te cu aia, se vede prin lumină că e o umbră de pisică. Da, vre, e o umbră pisică. E două pisici am. Da, mai am una, nu e astâmpărată, nu e cu minte. Păi vezi? Sare să mă muște. E bine dacă sare să muște. Da, vrea să mă muște de cățel, a ușit. Spune că n-are voie să muște. Doar să N-are, lingă. bă. Atâta. Ce? O să-mi dai ei. Ce mă vedeți? Ne-am bătut cu plușul. Stai că vreau să mă costă, nu știu ce nu fac ăsta de... Era aia mai bărbat decât ăla din stânga. Da, da, piciamba. Eu. Ce-ai pățit, mă? Aveți profesoară sau profesor? Ziceți, mă? Silicone. E supărat omul. Du-te în fostul meu. A zis cumva În du-te ce? în fostul meu. În ce? Bă, așa făcea. Auzi, boss, Ce? cu ce-i vape-ul? Ai două Comentă. Ce? A venit aia din spate să dea skip. Securitatea de la Lidl, de la Profi. Ia uite. Chiar că securitatea de la Lidl, ce ți avea ăla. Hai, coi! Să scot ochelari. Eu suntem pe live, mă chem. Nu sunteți pe live, dar mă rog. Da. Aveți profesor sau profesoară? Profesor. Ia cum arată. Da, nu-i. Bă, nu-i? Nu-i. E tânără măcar? Nu. Ma, prost atunci. Așa? Ce clasă sunteți? A noua. Ma, bucurați-vă, mă, de liceu. Aveți profesoară sau profesor? Ha? Mă schimbă că să mă pune pe YouTube, mă. Aveți profesor sau profesoară? Vine? Stai că aflăm. Lasă dă un cur la mine. Stai că aflăm acum, stai. Yeah. Sorry. Ce? Avem profesor. Profesor? Nu mi l-a arătat. Fii atent, fii atent. Fii atent, spune-i și spune-i nimic, 1-2, 1-0 și 1-2. Zi tu, zi la asta. Domnul, nimic, 1-0. Domnul! Nimic, 1-0. Așa, mă. Nimica. Cred că Ce i-a zis, mă? mai râde, mai club. O zis că o să fie 1-1 imediat. O să fie 1-2. Lasă că mă pus de franceză 2-1. Spune-i je te fam.
Dar nu, că n-avem franceză. Spune așa la mișto, je tre fam. Băi, nene, dă-mă și nu ăla că de vechi la trească familia ta. Acum ți-l arunc. Aoleu. Iar tu, mă. Doamna, că am nevoie la baie, că mă Aici stau, să mă Geana, bă. Spune-i, doamna, poți să mă duc la wc-ul? Da, da. Doamna, pot să mă duc la baie urgent? Doamna, podea nu are telefon și face așa. Na. Hai, bă, să ne jucăm. Nu vreau. Ia uite. Iar voi, mă. De ce iar? Din nou. Din nou. Din nou? Din nou. De unde sunteți? Din... Din Moldova. Unde? Din Moldova. Din Moldova? Da. Ma. Din România? Anume. Ce? Anume. București. Ne belești. Ziceați că aveți profesor, nu? Dar nu e în clasă. Nu A, stai că ziceți că nu e în clasă. Da. Păi și de ce nu plecați? A venit profesor. Noi doi. Poftă bună, băi. Raba, nu Raba, cum îl cheamă pe ăla? Ravanelli. Ce mâncați? 19. De unde? De la Izabela. De la Izabela? De unde Da, noi sunteți? mâncăm crispy de la Bela Praxis. De unde sunteți? Din Tătăruși. Băi, să-l pe ăla nu știe să muște, bă, din piept de pui. Faci muzică vere. Asculți muzică vere. Ești nonșalant vere. Nu ești nonșalant vere. Ai iubită vere. Vrei să ai iubită vere. Ești bine singură vere. Mă bucur vere. Salut vere. Laba, mă, frate. Și la muncă să faceți laba. Ce, mă? Unul făcea la muncă laba. Mamă, ce terminat. Vai, ferească Dumnezeu. Și în casă și la muncă. Mai lipsește pe câmp. Poate a făcut. 100%. Cred că a dat check peste tot. Cred că și în mall a dat. Gata, nu mai pierd. Nu mai Ăla a vorbit și nu la Ce faci, bă? Ce faci, bre? Uite la muncă, tu ce faci? Uite pe acasă. De ce fumezi, că ești mic? Mic? Dar câți ani crezi că am? 18, 17 ani, mai mult n-ai. Am 22. Nu stai. 22 am. Mulți înainte. La fel. Bă, până și bătrânii îmi zic dracu că-s mai tânăr. Bă, trăiți ar familie. Who is bro? Ce vrei, mă? Aha. Vezi? Karma. Aveți profesoară sau profesor? Profesor, chică te zviți. Profesor. Ciao. Ceau, dar ce? Ești în Italia sau ce? Păi, Tu sei am... Hai, noroc. Aveți profesoară sau profesor? Nea, nu merge, nu merge. E cam bătrână. Bucat-o, gata. Spune-i să se interneze la Obregea. Auziți, Bibi? Internet la Obregea. Aici, te rog frumos să vedeți la fata pentru asta. Vorbește clar că e aici treaba asta.